The Psalms Psalmii are an amazing gift of God to us. sunt un dar minunat al lui Dumnezeu pentru noi. It's said that the Psalms are given to us to teach us how to pray. Se spune că psalmii ne-au fost dăruiți ca să ne învețe cum să ne rugăm. And it's a gift of language addressed to God, how to talk to God. E un dar al limbii, al limbajului adresat lui Dumnezeu. Cum să vorbești cu Dumnezeu. And I think we should find it in a way quite shocking. Și mie mi se pare că ar trebui să ne și șocheze. I mean, have you read the Psalms lately? Ați citit de curând psalmii. There's all kinds of stuff in there. Sunt tot soiul de exprimări acolo. There's people in every kind of condition of life. Găsești oameni în aproape orice situație din viață. I mean, David the psalmist, who wrote so many of the Psalms. Vreau să spun David, de exemplu, psalmistul care a scris așa de mulți psalmi. It seemed like he was always surrounded by enemies. Mi se pare că mereu era înconjurat de dușmani. So the Psalms about, Lord, my enemies, they're coming after me. De aici psalmii care zic, Doamne, mă înconjoară acești dușmani. Deliver me out of their hands, Lord, come on. Scapă din mâna vrăjmașului. And but it's amazing when you read these Psalms how it takes you on a journey of your heart and your relationship with God. E uimitor cum citind psalmii parcă pleci într-o călătorie a inimii, a umblării cu Dumnezeu. Psalm 57, which has a similar passage, Psalm 108, starts with enemies. Psalmul 57, care are un pasaj asemănător, sau Psalmul 108 vorbește despre vrăjmași. And the title tells us it refers to the time when David was a fugitive. He was hiding in a cave. Și titlul ne spune că este vorba despre un moment când David, de frica morții, pentru viața lui, se ascundea într-o peșteră. And so it begins with, oh God, this is terrible. I'm almost certainly going to die and all my friends and companions with me too. Începe cu acest strigăt, Doamne, aproape sigur voi muri, și eu și prietenii mei. And about halfway through, it suddenly changes. Și undeva pe la jumătate se schimbă totul. And David is saying, my heart is steadfast, oh God. Și David spune, inima mi este Imagine gata. this powerful warrior, coming out with that. My heart is steadfast, oh God. Inima mea este hotărâtă. Imaginați-vă acest luptător puternic care zice așa. That was my warrior voice. Aceasta a fost glasul meu de luptător. It's not very good, was it? Nu-i prea frumos, așa-i? And in the next line, almost, he's saying, I am going to wake up the dawn. Apoi, aproape în următorul vers, zice, voi trezi zorii. You know, he's in a cave, it's dark. Este într-o peșteră, e întunecat. Death is knocking at the door. Bate moartea la ușă. But somehow, in the midst of the psalm, Dar cumva, în mijlocul psalmului, his faith is stirred. He encounters the hope that is in his God. credința lui se trezește și se întâlnește din nou cu nădejdea pe care o are el în Dumnezeul lui. And he's saying, I'm going to wake up the dawn, anything can happen. We can make even the dawn come sooner. Și zice, eu voi trezi zorii. Putem să facem chiar zorii să vină mai devreme. And he sings his psalm in faith. Și își cântă cântarea în credință. And as we read and pray the psalms, we can take those journeys as well. În timp ce ne rugăm prin psalmi și noi călătorim. And the psalms meet us wherever we are. Ne întâlnesc psalmii oriunde ne-am aflat. There is a psalm which the psalmist, Psalm 89, I think it is. Cred că e Psalmul 89. Where the psalmist is so gloomy. And by the end of the psalm, he's still in a deep depression. Unde psalmistul pare atât de deprimat și chiar și până la capătul psalmului, tot așa simți că este. And that psalm
reminds us that there are no easy ways through. Și psalmul acela ne aduce aminte că nu căutăm și nu există soluții rapide pentru orice. And the last line has a very dark ending, you know, of that psalm. Și ultimul vers chiar încă rămâne întunecat. Darkness is my only friend. Întunericul îmi este singurul însoțitor. But the important thing is he's talking to God about it. Dar lucrul fundamental este că el vorbește cu Dumnezeu despre lucrurile That's acestea. the key. The Psalms, whatever's happening, Aici e cheia. the Psalms help us to keep on talking to God about it. Orice s-ar întâmpla, psalmii ne ajută să continuăm să dialogăm cu Dumnezeu Until the light shines through. până străpunge lumina. One of the early church fathers described the Psalms in an interesting way. Unul dintre părinții bisericii a descris psalmii într-un mod foarte interesant. The Psalms are like a gymnasium. Right? I mean, Psalmii sunt ca o sală de sport. Yeah, a place where you do workouts Sală de fitness with weights and cu running greutăți. machines. And have you ever thought about this? Opening the Psalms is like going to the gym. V-ați gândit vreodată că faptul de a deschide psaltirea seamănă cu faptul de a merge la sală? And spiritually, you get a really good workout with the Și pe Psalms. plan spiritual, cum se zice asta, Ioana? A face antrenament bun acolo când ești în psalmi. And it's a way of building up our spiritual strength. Iată că este un mod prin care ne fortificăm spiritual. Well, much could be said about the Psalms, Multe s-ar putea spune despre psalmi, but I know for me they've become more and more important over the years. dar vă spun că pentru mine psalmii au devenit din ce în ce mai importanți de-a lungul anilor. And not just for emergencies, but for the daily workout, you know. Nu doar pentru momente de necaz și greutate, ci pentru acel exercițiu zilnic. The Psalms are to be prayed, Și psalmii sunt acolo ca să devină rugăciunea noastră. and singing them helps us to wrap our hearts around them. Faptul de a-i cânta ne ajută să îi îmbrățișăm cu toată inima noastră. So it helps us lift up our souls to the Ne Lord. ajută să ne înălțăm sufletul spre El. Where is your soul at the moment? Is it down? Unde este sufletul tău în Is momentul it de looking față? down? Ești acolo jos? Privești în jos? Or is it somewhere in the middle? Sau undeva pe la mijloc? Or is your soul looking up to the Sau Lord? privești în sus spre Domnul?